la Minecraft partea 5-a. Așa. Și astăzi o să dăm ceva nou. Ștefane, vin un coa. Aici, cred că o să construim o. Da. De fapt, nu, mai stai acolo la tine. Mai stai un pic acolo la tine. Ok? Și poate și mă spawneză și la bucătărie. La bucătărie, se spune, la bucătărie. 1, 2, 3, 4. Că am ceva de construit, ok? Și tu nu trebuie să-l vezi încă. Bine, nu trebuie să vezi. Dar e ceva. O să vezi. Și acum și o să-mi trebuie apă ca să umplu piscina la maxim. Și pot să mă duc și eu la ca să umplu piscina? Du-te. Unde mi-e căleata? Nu te duci acum. Nu acum! Așteaptă un pic. Poți să aștepți un pic? Da. Deoarece trebuie să fac ceva. Pentru mine? Nu e ceva la comun. Și pentru amândoi? Și de ce nu pot să-l văd eu? Că nu acum. Și adică pentru mine? Mă, mai taci odată, nu mai pune atâtea întrebări. Filmez? Da, e filmarea aprins. Gata, am făcut. Se numește masa cu decizii. Aici luăm toate deciziile. Vin încoa. Poți să vii sus. Ping, ping, ping. Hai, stai acolo. Aici. Și fii atent. Stai aici, la masă. Fii atent, Ștefan. Se va adăuga ceva nou. În fiecare zi. Bine, în fiecare parte. În partea a 5-a, în partea asta, tu o să ai, poți să-mi dai o provocare timp de tot episodul. Să am o provocare, să-mi dai tu ceva care nu pot să fac eu. Și în partea a 6-a, la fel, să-ți dau eu ceva care nu poți să faci tu. Ok? Facem? Și adică ce vreau eu să-ți dau? Da, orice. Haide, începem. Și stai un pic. Ce vrei să-mi dai? Poți să mă zici o reacă? Bă, să fac toată ziua, să nu am voie să fac ceva toată ziua. Deci ce nu o să am voie să fac eu toată ziua? Să nu ai voie să te duci la minat. Toată ziua. Da. Da, bine, tot episodul. Bine, eu tot episodul nu o să mă duc la mină. Deci nu o să am nevoie de pickaxe. Și nici să spar lucruri. Astea ca lucrurile bune le am la mine. Hai, mi le toate, vină la mine în cameră și trebuie să le dai toate lucrurile și trebuie să le pui într-un șes. Ce ai zis? Trebuie să-mi dai toate lucrurile la mine. Că dacă stai un pic și să fac dulapul la mine în cameră. O să știi ce lucruri vrei tu de la comun. Comun împărțim. Hai înseamnă.
o cameră de dulapuri. Și poți să mă ajungi la o cameră de dulapuri? Nu știu, că am aici trebuie la mine în cameră. Și ai. Bă, n-ai voie, nu te-am lăsat. Bine. Așa intru și eu când vreau în camera ta. Nu ai voie. Trebuie să sparg un pic așa și un bloc și îl pun înapoi și trebuie să sparg. Nu, trebuie să las uite așa o leacă. Ca să umplă piscina de apă. Pe aia să ne-ai îngăleată înapoi. Că e găleata mea. Mai trebuie să umplu. Am să aici îți dau eu în partea a doua. Bine, gata. Așa se. 6. Deci să-ți dau eu provocare. Ce provocare sunt ani. O să faci și o să fac ha. Și Bine, nu știu dacă înțelegi la și fine. pot să schimb? Nu, pe dată ce-i dat una, asta, aia rămâne. Pe așa puteam să fac și eu. Am plecat la explorat dacă nu pot. Asta, prieteni, am băgat un mod în care eu pot să... Nu pot să fac ceva. Am adăugat niște structuri noi. Cu care? Unde? La mine. Să nu am voie să mă duc la mine în cameră. Ștefan, dacă îmi dai un iron, îți fac apă infinit acolo jos. Să poți să umpli mai repede. Pot să intru? Da. Ce mișto ți-ai făcut. Ce bine e în piscină. Deci, de aici vine Bă, ce-i vara. pus De asta? aici vine... Nu! Mergi acolo dacă mori și te duci sus. Nu și nu, dacă nu mai poți să te ridici sus. Și aici e să intri. Vrei să te scarci? Nu, că încă n-ai terminat. Bine, dă-mi să-ți fac apă infinită. Să fie mai ușor. Stai un pic, ești de aici. Am zis tu unde să-ți fac. Și aici e... Și aici e... Aici? Nu! Și aici e și să aduci lucrurile care le-ai găsit în piscină. Ok. Și dacă sunt lucrurile mele, pot să le iau? Da. Bine. Și acum o să arunc găleata în piscină. Prind-o. Gata, am aruncat-o. Gata, am luat-o. O să am nevoie de 4 apă. Așa, unde să fac asta? Aici? Cred că aici nu e nimic. Dar trebuie să-mi faci tu o gaură în pământ. Că eu nu pot. Nu în gaură în pământ. Uite aici. Păi nu merge așa. Aici. Și fac eu. Uite aici. Gata, mă. Gata. Nu trebuie adânc, doar de un bloc. Da.
Și eu cum spar, că nu pot. Și eu nu mai am pickaxe. Gata, mai am pickaxe. Așa? Nu atât de mare. Cum? Am telefon. Da, ca prieten. Nu mai am să fac un sandwich de ăsta. E treabă. Prietenii am făcut. Da, astea. Stați un pic. Gata, prieteni, Ștefania a plecat. Așa, de ce nu am voie să mă la mine? Deoarece mi-a dat provocare și o să mă la explorat. Și cred că o să iau un Lambo cu mine. Dacă e un Lambo. Am înapoi. Facă. Stai un pic, ai cum îl scot. Ce bine. E timp cum îl scot. Nu vrei să minezi. Bă, dar ce? Cum n-ai bil scot? Cred că e grupul ăsta. Să am doar un Lambo. Stai cu prieteni, nu ziceți nimic. Repede odată. Super funny. Au, ce am zis? Mă, nu știu ce a fost asta. Ani. Așa. Gata? Da. Așa de repede. Ai apă infinită. Yay. O să fac aici și așa mai fi și mișto piscină din lume o să fac. Vrei să te scalzi în ea odată? Poate. Într-o zi? Și de la ce ai murit? De la nimic. Și acum hai să ne scăldăm și noi alea. Să vedem cum e. Cum e pe la fund. Sunt rechin pe la fund. Și noi putem să ne facem baze secrete? Noi putem să ne facem? Da. Putem să ne facem baze extra secrete. Și pe de ce zici? Dacă să nu le știe nimeni. Gata. Și poți să vii la mine în piscină. Te rog. Și mine o să-ți dau greata la mine în casă. Facem un model cu piatră aici. Nu știu, dar eu fac cu piatră. Acum hai să mergem la plimbărică cu mașinica noastră. Și am zis că nu ai o voie să te duci la mine. Numărul laminat, am zis că mergem la plimbare. Că am băgat un mod, am alte lucruri. Nu, să nu zici.
Și o să-și arunc niște piatră Cum în baltă. naibii îmi scot mașina de aici? Cred că nu mi-o mai scot. Din mină. Mi-o mai scot. Papa mașina. Poate găsi și o alta. Poți să mai faci așa? Mănânc. Și nu mai fă așa, cum mă enervezi. S-a oprit filmarea până ori sus. Gata, prietenii au mai venit. Crud. Pește făcut. Și ce? Tu ai prins pește făcut odată? Ăla nu e făcut, e crud. Și atunci de ce arată că a făcut? Că așa arată el. O să mergem pe jos. Fix. Și e bun. O să mergem aici. Jos nu e nimic. Tot mai încerc. Tit. Tit. Și aici. Man. Ce te marse? Unde vii? Uite. Le duce fix la Bine, pește. lasă-mă. Da, cred că în episodul ăsta doar să pescuiesc. Ștefan, tu poți să mă uiți la minat. Nu vrei, nu faci nimic. Și acum dăm muzica. Imediat. E a mea asta. Și eu am craftat-o. Și de ce vrei un disac e a mea? Un disac. Păi ori vrei mâncare, ori nu vrei. Dar tu n-ai pickaxe. Nu. Că De ce că nu-ți să craftezi? toate. Ce este la public. Poți să iei orice de aici. Că e al tău. Dar ce e la public. Adică Publici. și dacă îmi pun o mașină, tot poți să vin ei? Da, dar ce e la public. La privat.
Aici la privat. Și unde era privat? În camerele noastre. Și pot să intru și eu sau cum ai făcut? Spune. Pot să intru? Nu, Și ce vrei? Ui. Atâta. Bine, pa. Pa. Oh, și-a crescut ferma, o leacă. Îmi dai voie puțin să sap? Să minez? De ce? Zi. Dacă îți mai ajungi pe aici și nu, îți dau puțin și nu, îți dau puțin și doar dacă îți mai ajungi aici, uite, să minăm, uite aici și să facem mai mare, uite. Și uite și aici. Bine. Doar dacă mai ajungi. Îți dau. Vreau să mă Pe tine. o oră. Cam mult. Că o oră durează cam videoclipurile noastre. Tot știu 10 minute. Bine, 10 minute. 10-15 minute. Gata, am făcut. Uite și aici. Ca să-ți dau permisiunea de tot. Puteai să faci frumos cu piatră. Uite ce faci, stai și te uiți. Nu am piatră, e la mine în casă. Tu te și asta. Ți-am făcut. Mai trebuie. Uite, până și aici. Aici. Și până la scări. Aici. Da, mă, că e mare. Bine. Dă-me. Dă-me. Ce n-ai? Că altfel nu poți să intri. Altfel nu poți să intri. Aaaa! Apa. Să mă duc pe zona de scurare. Aaaa! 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 Taci! Aaaa! Bella me singlă. Să Sinis. video de umană. Me gusta la... Me gusta. Stați un pic ca fraților să vedeți ce muzică vă fac. Gata, că am dat muzică. De la noche en La Habana. En El Salvador. Ora de muzică. Să-mi pese. La ora.
2 pești. Nu mă interesează. Tu fost piscină. Ce prieten v-a plăcut muzica? Fost tare. Cred că mai e din muzică. Am dat prieteni, am uitat să vă zic să un pic. Gata, și eu mi-am terminat piscina. Bine. Asta și că acum nu mai intrăm dacă vrem noi în casele noastre, bine, în camerele noastre. Dar și camerele noastre. De ce să intrăm? Vrei să vii la pescu? Vrei să vii la mine să te scalzi? Nu. Nu. Păi foarte tare. Pentru a afla mai multe, apasă pe bene. Taci! Lasă un pic capul. We're carefree, we have no need to flee. I hit a skeleton on my backseat. Sea of thieves, we sailing with the team. We're headed up north as far as the eye can see. We're carefree, we have no need to flee. I hit a skeleton on my backseat. Begin to run on the dust. Went to the walls and took all the cash. Best love and I almost crashed. Saw my stern, I turned to ash. Hit y'all posting like kind of a pen. Got 20 tabs right on there in my hand. Blunderbuss, I'm going my land. Try to step up, boy, no give a damn. Sea of thieves, we sailing with the team. We're headed up north as far as the eye can see. Ignora problema.
țăr, Ștefan, țăr, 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 sună telefonul. Apropo, prieteni, dacă vreți să fac un mod cu telefon, că am un mod cu telefon care funcționează, dați like. Trebuie să strângem aproximativ 10 like-uri, prieteni. Dacă strângem 10 like-uri, bag modul ăla. Aquela sequência que faz geral perder a consciência. O grave desce, a mente dispara. A pista ferve, a noite é envolvente, coração na mão. Prieteni. Că vreau să facem 100 de abonați. Nu, 500 de abonați. Că atâta vreau să facem. Pentru ceva! Nu o să fac nimic. Vezi că te bat dacă intri la mine în cameră. Nu vreau să fac ceva și acum nu vreau să vezi tu. Tu ai ceva ascuns. Tu ai ceva Dar ascuns. nu ai ce să intri la mine în cameră. Nu știu să vezi. Bine. Bine, intri de bun. Apropiindu de piscină. Cred că o să bag un mod cu uși cu parolă. Ca să mai intrăm în cameră noastră. Păi eu nu știu parola. Să scrii pe ceva pe o carte. Să scrie ea pe YouTube.
încercă să intri, să vezi ce se întâmplă. Intră să intre și cred că Rapadunga dunga, la pirapetunga. Tu din Typhoon. Ce faci? Dă încă o dată înapoi. nu ai voie să intri la mine în cameră! Bat la ușă, mă. Nu e nebunit. Se sparge ușa. Dar nu o sparge, nu ai voie să spargi lucruri. Ești șmecherii nebun. Nici nu m-am piche. Dacă intri aici te bat. Și așteaptă să nu scările. Cioc, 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 cioc. Cioc, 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 cioc. Am nevoie, dă-mi găleata mea. Ți-o dau imediat. Vrei să intru peste tine? Ți-o dau imediat, înțelege. Așteaptă! 4, Așteaptă, n-auzi. 6, Colecția offline. 7. Așteaptă! Taci! Gata de redare, fără Vrei să să le vezi cum îți dau descarci. kick la Încearcă acum cu Spotify Premium. server? Ia-ți 3 luni gratuite și anulezi oricând. Pentru a afla mai Pa. multe, apasă pe banner. Ceva, nu pot să mă uit o leacă la tine? Nu! Ah, Ai voie! atunci nebuniști. Ignorați partea asta, prieteni. A nebunit. Stați un pic, da? Da, prieteni. Măiculița are, auziți, prieteni, măiculița. Măiculița, Ștefan. Măiculița, măiculița. Aici.
Blocuri la ușă. Când ți-am pus mică. Mama, să-mi spar psihiatra. Nu ți-am făcut nimic. Gargamela Ștefan. Prieteni, Ștefane, tu ai terminat? Cât mai ai? Așteaptă. Și nu ai voie să intri la mine în clasă. Nici măcar nu intram. Ia o găleată mică, poate. Tu nu ai o mână. Nu găsesc găleata, ia la mine în inventar. Mi-ai dat-o mie. Am zis că mi-ai dat-o mie. Ce la mine ce? Trebuie să plătești pentru găleată. Și uitați în mod care poți să pui. O să invers. Nu, de ce? Am nevoie de debug stick. Și adică, uite, așa ca pământul. Am trebuit. Și vrei la piscină? Pune trapdoor. Nu, pentru Am o puzere de să la fătă. Și prieteni, acesta a fost videoclipul. Ne vedem în partea a 6-a. Pa, pa!